Capricorn și ascendentul în Capricorn. Noiembrie aduce pentru Capricorn și cei cu ascendentul în Capricorn o perioadă intensă de transformări, introspecție și reconfigurare a priorităților. Tranzitele majore din această lună, inclusiv intrarea lui Pluton în Vărsători și retrogradarea lui Mercur în casa 12, vor scoate la suprafață teme importante legate de autoevaluare, gestionarea resurselor financiare și relațiile de lungă durată. Aceasta este o lună în care veți avea ocazia să reflectați la schimbările din ultimii ani și să planificați noi strategii pentru viitor, pregătindu-vă astfel pentru un nou început odată cu venirea sezonului Capricornului. Iar acum vom lua fiecare aspect în parte al lunii noiembrie. Pe 1 noiembrie avem luna nouă în Scorpion. Aceasta are loc în casa 11, activând noi obiective, prietenii și proiecte de grup. Este o perioadă propice pentru a vă reînnoi planurile de viitor, a intra în noi cercuri sociale sau a începe un proiect important în colaborare. Energia lunii noi sugerează susținere din partea rețelei sociale și a prietenilor apropiați. Pe 2 noiembrie, Mercur intră în Săgetător. Tranzitul în casa a 12 aduce introspecție și o perioadă de reflexie. Este un moment excelent pentru autoevaluare și explorarea aspectelor ascunse ale psihicului. Mercur va retrograda în această casă, sugerând posibile întârzieri și neînțelegeri în planurile secrete sau în rezolvarea unor chestiuni spirituale sau de sănătate. Pe 3 noiembrie avem opoziția Marte-Pluto. Această opoziție puternică între casele 7 și 1 poate declanșa tensiune în relațiile importante, mai ales în parteneriate și căsnicie. Este indicat să evitați confruntările directe și să rămâneți răbdători în fața presiunilor. Relațiile dificile pot avea de suferit, iar conflictele pot exploda cu ușurință, așa că fiți precauți. Pe 4 noiembrie, Marte intră în Leu și de asemenea avem un aspect de trigon între Soare și Saturn. Marte în casa 8 aduce energie în domeniul financiar și al resurselor comune, indicând o perioadă intensă de gestionare a datoriilor, investițiilor și parteneriatelor financiare. Trigonul dintre Soare și Saturn înlesnește relațiile cu prietenii și vă sprijină în atingerea obiectivelor profesionale, aducând stabilitate în comunicare și structură în activitățile de zi cu zi. Pe 6 noiembrie, Mercur începe să intre în retrograd. Este un moment potrivit pentru a analiza proiectele ce implică documente și comunicare. Pe măsură ce Mercur se pregătește pentru retrogradare, pot apărea confuzii și întârzieri în călătorii și comunicare. Pe 9 noiembrie, Venus în Săgetător, în quadratură cu Saturn. Acest aspect poate aduce provocări în relațiile personale și poate amplifica sentimentele de izolare. Este recomandat să evitați judecățile dure și să vă concentrați pe autoîngrijire și pe îmbunătățirea relațiilor cu prietenii și familia. Pe 11 noiembrie, Venus intră în Capricorn. Venus tranzitează prima casă, amplificând farmecul personal și aducând oportunități în dragoste și carieră. Este momentul favorabil pentru a vă îmbunătăți stilul personal, a vă bucura de recunoaștere și a atrage armonie în relațiile cu cei din jur. Pe 12 noiembrie, avem quadratura dintre Mercur și Saturn. Acest aspect poate aduce blocaje în comunicarea cu cei din jur, în special în chestiuni legate de sănătate și muncă. Poate fi o zi în care comunicarea se simte greoaie, așa că răbdarea și flexibilitatea sunt recomandate. Pe 15 noiembrie avem luna plină în Taur, care este și conjunctă cu Uranus. Această lună plină activează casa 5 a creativității, iubirii și copiilor, aducând schimbări neașteptate și surprize în viața sentimentală sau în proiecte creative. Este un moment propice pentru a vă exprima artistic, a explora noi pasiuni și a investi în fericirea personală. Pe 16 noiembrie avem opoziția dintre Soare și Uranus. Acest aspect poate declanșa tensiuni între dorințele sociale și nevoile de stabilitate și intimitate.
Schimbările neașteptate din viața amoroasă sau familială pot necesita adaptabilitate și o atitudine deschisă. Pe 18 noiembrie, Mercur face un aspect de opoziție cu Jupiter. Această opoziție aduce discuții sau planuri ce implică călătorii sau educație. Poate fi o perioadă cu schimbări de program sau confuzii în comunicare, așa că verificați de 2 ori programările și documentele. Pe 19 noiembrie, Pluto intră în Vărsător. Aceasta este o schimbare majoră, marcând începutul unei perioade de transformări profunde în domeniul financiar. Cu Pluto în casa a doua, vă veți concentra pe consolidarea valorilor, a finanțelor personale și a resurselor, lucrând în direcția stabilității și autosuficienței. Pe 21 noiembrie, Soarele intră în Săgetător, în casa a 12-a, aducând o perioadă de introspecție și reflexie. Este o perioadă favorabilă pentru a vă retrage, a vă recăpăta energia și a analiza lecțiile învățate înainte de începutul noului an astrologic personal, în decembrie. Pe 25 noiembrie, Mercur intră retrograd în Săgetător, în casa a 12-a, unde veți fi dispus la reflexii intense și introspecție. Este un moment bun pentru a vă conecta cu intuiția, a rezolva probleme din trecut și a evita deciziile importante, deoarece mintea subconștientă poate fi mai activă decât de obicei. Pe 27 noiembrie avem aspectul de trigon între Soare și Marte. Acest aspect de trigon între casele 12 și a 8-a aduce claritate și energie în gestionarea resurselor comune și a temelor legate de finanțe și intimitate. Poate fi o perioadă favorabilă pentru rezolvarea problemelor financiare și consolidarea relațiilor cu cei apropiați. Luna noiembrie promite să fie una memorabilă pentru Capricorn și cei cu ascendentul în Capricorn, punând accent pe autocunoaștere, evoluție financiară și gestionarea relațiilor importante. Tranzitele intense și retrogradarea lui Mercur aduc oportunități de a finaliza proiecte vechi și de a reflecta asupra alegerilor trecute. Întâmpinați această perioadă cu răbdare și deschidere, deoarece este un timp potrivit pentru a vă elibera de ce nu mai este necesar, făcând loc pentru o nouă etapă care va începe odată cu sezonul vostru în decembrie.